Stimați reprezentanți ai mass media, dragi cetățeni, domnule președinte McAllister, bine ați venit la Chișinău. Vă salut și vă mulțumim pentru tot suportul pe care mi l-ați oferit pe platforma Comisiei Afaceri Externe. De altfel, este prima vizită a membrilor Comisiei Afaceri Externe din Parlamentul European la Chișinău. Este un mesaj politic puternic, dincolo de sprijinul practic financiar pe care ni-l oferiți prin intermediul planului de creștere economică. Noi, în continuare, ne concentrăm pe agenda de reforme. În ultimii 3 ani, Republica Moldova a înregistrat progrese remarcabile și vom continua cu aceeași responsabilitate și seriozitate să ne facem temele pentru acasă. Este extrem de important să ne mobilizăm toți, nu doar autoritățile, dar și întreaga societate, să explorăm această fereastră unică de oportunitate și extrem de rară pe care ne-o oferă Uniunea Europeană în perspectiva de extindere. Lucrăm activ să fim gata pe intern pentru aderare până în 2030. Chiar dacă avem instituții tinere în Republica Moldova, încă să știți că avem oameni talentați, dedicați, muncitori, care își fac munca cu pasiune și viziune. Dacă e să ne referim la planul de creștere economică în valoare de 1,9 miliarde de euro, de altfel un suport financiar fără precedent pentru Republica Moldova de la independență încoace. În cadrul întrevederii comune pe care am avut-o astăzi dimineață împreună cu domnul președinte Grosso, am avut o discuție aplicată pe planul de creștere economică și anume cele 3 componente strategice principale pe care le voi menționa. Deci, 1. Creșterea asistenței financiare și modernizarea infrastructurii. 2. Integrarea în piața unică a Uniunii Europene. Și 3. Reformele sociale-economice fundamentale. Evident că lucrăm intens acum la agenda de reforme, care este practic în proces de definitivare. La moment, agenda include peste 44 de reforme care sunt axate în jurul a 7 piloni de bază. Îi voi menționa: dezvoltarea sectorului privat, reziliența economică și infrastructura națională, guvernanța economică, capitalul social, tranziția verde și capitalul natural, valori fundamentale și, evident, energia. Este extrem de important să ne mobilizăm acum, să putem valorifica planul de creștere economică și suntem angajați, domnule președinte, reiterăm acest lucru, suntem angajați pe deplin în acest proces, să continuăm, să transformăm, să modernizăm Republica Moldova, să creștem economia și, evident, cetățenii Republicii Moldova să poată beneficia de servicii de calitate, de standarde europene, de economie, educație, sănătate, servicii publice aici la noi în Republica Moldova. Să putem, pe de o parte, oferi antreprenorilor noștri, atât întreprinderilor mici și mijlocii, cât și business-ului mare, o piață de desfacere de aproape 1,5 de miliard de consumatori, iar pe de altă parte să putem oferi salarii și pensii decente pentru toți cetățenii Republicii Moldova. Noi în continuare mizăm pe sprijinul tuturor instituțiilor Uniunii Europene și a tuturor membrelor Uniunii Europene să ne susțină în continuare
în procesul de reforme a țării și a parcursului nostru european, pe care l-am ales în cadrul referendumului constituțional. De aceea, toată societatea este mobilizată, este inspirată și vă mulțumim că ne sunteți alături în perioada destul de complicată pentru noi, pentru că provocările sunt multe, crizele diferite, dar este mult mai ușor să știi că nu ești singur în acest drum. Mulțumim tuturor partenerilor, tuturor statelor membre. Apropo, felicitări, domnule președinte, pentru rezultatul alegerilor din această duminică din Germania. Noi reprezentăm partide care fac parte din aceeași familie politică, European People Party, EPP, respectiv rezultatul alegerilor pentru CDU este unul foarte bun, care ne-a dat speranță și ne-a încurajat și pe noi, moldovenii. Este un semnal bun pentru nu doar Germania, dar pentru întreaga Uniune Europeană și întreaga democrație. Domnule președinte, vă mulțumesc încă o dată dumneavoastră personal și tuturor membrilor Comisiei care sunt prezenți astăzi în Parlamentul Republicii Moldova. Îi salut pe colegii din România, Estonia, Polonia, care au susținut și au aprobat raportul cu privire la planul de creștere economică cu o viteză extraordinară, cu fermitate și cu încredere față de Republica Moldova. Vă mulțumim și, domnule președinte, vă rog. Thank you very much, Madam Deputy Speaker, for your kind words and for hosting this short press conference. Ladies and gentlemen, the European Parliament's Foreign Affairs Committee is in Moldova for 3 days. We are a cross-party delegation composed of 5 members in total. With me travelling to your great country are Andrzej Halicki from the EPP from Poland, Sven Mikser, a colleague from Estonia, who's the standing rapporteur for Moldova in the Foreign Affairs Committee, Ms. Marta Temido, a Social Democratic colleague from Portugal, and Mr. Cristian Terhes from the European Conservative and Reformists, who is from Romania. It's wonderful to be back in Chișinău, and we can feel Europe's pulse beating here. I want to underline that Moldova has shown time and again how vibrantly European it is. Your country embodies Europe's core values, that is, solidarity, which you showed towards the Ukrainian refugees, resilience, which you demonstrated to Russia's blackmailing, and bravery, which you showed to link your destiny to the one of the united Europe. President Maia Sandu, who we are about to meet immediately after this press point, has shown time and again how personally committed she is to the accession path of your country to the European Union. Since Moldova was granted EU candidate status in June 2022, this country has made remarkable progress. You completed very important steps. You have initiated important justice reforms. You have intensified the fight against corruption, and you have worked hard to loosen the grip of oligarchs on your economy and society. Our message to the people of Moldova is, we hear you, we see you, and we will stand by you in addressing the impact of the war on your doorstep and in bringing you closer to the European Union. In fact, last week, the focus of the European institutions, Madam Deputy Speaker, in Brussels was indeed on Moldova, as we negotiated and provisionally agreed upon the Reform and Growth Facility. We come bearing good news, because we in Europe believe that we can help you double the size of your economy in a decade. That means good jobs and a better quality of life for all Moldovans. Our support to Moldova is built on 3 pillars. First, we invest.
We will invest 1.9 billion euros in your economy over the next 3 years until 2027. I am particularly proud to announce that the negotiations from the European Parliament and the Member States agreed to make available for Moldova more pre-financing and more non-repayable support. The European Parliament fought hard to ensure that Moldova receives as much support as possible and as soon as possible. Of the 1.5 billion euros available for low-interest loans, your country can receive 18% of the total sum. That means roughly 300 million euros by early May as pre-financing. On top, an extra 100 million euros was added for non-repayable grants, bringing the total to 520 million euros. The focus of the investment are sectors that will generate economic growth and public services. The conversations we have had so far here in Chișinău prove that there is already a good pipeline of projects. A few examples. We will renovate schools. 2 new hospitals will be built in Belz and Cahul. We will invest in better connections in your country and with your neighbors, like the road between Chișinău, Iași and Odessa, or bridges over the Prut River. We will invest in your energy network with power lines that connect you to the European grid. And finally, we will roll out broadband internet throughout the country. The second pillar, we will open doors to more areas of our European single market to Moldovan companies. For example, you will have access to the single payments area. This will enable secure and faster transfers of money and minimal fees, which is good for business. At the same time, it will provide more financial opportunities for your small and medium-sized enterprises. And the third pillar, we support your reform efforts, the reforms you want to undertake to modernize your economy. For example, improving your business environment, making your energy sector ready for the green transition, and to train people for the jobs of tomorrow. The European Parliament and the Council reached this provisional agreement on the Reform and Growth Facility for Moldova on Wednesday, the 19th of February, during the second trialogue, late in the evening in Brussels. I was present in the room. Negotiations were concluded in record time, barely a week after the opening trialogue. On the side of the European Parliament, negotiations were led by the co-rapporteurs Siegfried Mureşan and Sven Mikser. On the side of the Council by the Polish Presidency, Ambassador Agnieszka Bartol, and Marta Kors, the Commissioner for Enlargement, also took part in the final trilogue. I would like to thank all three institutions for the good spirit of cooperation. What are now the next steps? Well, first, co-reper, that means the ambassadors in Brussels, will vote the provisional agreement on the 26th of February. Then there will be a joint committee meeting on the provisional agreement in the European Parliament on the 6th of March. The two committees are the Foreign Affairs Committee and the Budget Committee. We will vote in the plenary in the European Parliament in March, and the Council agreement is expected for the end of March. So we are working that we can conclude this all as quickly as possible. To conclude, Madam Deputy Speaker, dear Ms. Gherman, Moldova is witnessing an unprecedented amount of challenges which are jeopardizing the security and the stability of the country. The government has been operating in constant crisis mode. In Brussels, we have followed the political developments, especially since the 13th of December last year, when your parliament issued a state of emergency in the energy sector. Mr. Putin will keep on trying to plow an imperial trench through Europe. He wants to separate not only Ukraine from us, but also the Republic of Moldova. We know that Moldovans are strong, resilient, and that they will power through. Rest assured that the European Union stands firmly by Moldova's side. We stood by your side during the pandemic. We delivered more than 600,000 doses of vaccines. We helped you deal with the arrivals of Ukrainians fleeing Putin's war. And we are helping stabilize your electricity grid by connecting it to ours. And now,
We will be by your side as you steer your economy on the path to growth and prosperity. Thank you very much. Mulțumesc. Vă mulțumim. Acum urmează întrebările reprezentanților mass media. Vă rugăm. Bună ziua, Eduard Maciar, portalul Politic Media. O întrebare pentru domnul McAllister. Vreau să vă întreb ce părere aveți despre procesul care a început la Chișinău legat de schimbările din justiție în legătură cu lichidarea, să spunem așa, unei structuri de combatere a corupției mari și dacă va afecta aceasta cumva relația noastră cu Bruxelles. Vreau să vă expuneți ce părere aveți despre lichidarea la Chișinău a Procuraturii Anticorupție. Mulțumesc. Thank you very much for your question. I think this is a question which is related to domestic Moldovan politics, so I'm not in a position to answer this in detail, but what I can tell you is that we will support Moldova where we can when it comes to strengthening the rule of law, strengthening independent judiciary, and also to fight corruption. So any action taken in this country which strengthens the rule of law and which fights corruption is very much welcomed by the European Union. But perhaps if you allow, gentlemen, I would like to hand over to the Deputy Speaker because she will know better what exactly has been decided here. Mulțumim, domnule președinte, pentru mesajul de suport și solidaritate. Republica Moldova este acum antrenată într-un proces de examinare a unui proiect de lege ce vizează procuraturile specializate. Sunt niște acțiuni în urma rapoartelor Serviciului Informații de Securitate, rapoartelor IGP, a Centrului Național Anticorupție. Republica Moldova a trecut printr-o tentativă de sabotare și de interferență agresivă din partea Federației Ruse în cadrul alegerilor prezidențiale și a referendumului. De aceea noi, ca autorități, învățând lecțiile, ne fortificăm și ne consolidăm capacitățile pentru a putea oferi cetățenilor Republicii Moldova în anul 2025 un scrutin electoral în cadrul alegerilor parlamentare corect, transparent și democratic. Și a doua întrebare pentru doamna Gherman. Spuneți-ne dacă această sumă de 1,9 miliarde de euro, îmi cer scuze, va fi acordată Republicii Moldova sub anumite condiționalități. Dacă există aceste condiționalități legate de anumite reforme. Planul de creștere economică în valoare de 1,9 miliarde de euro pentru Republica Moldova vine în contextul amplu de agenda de reforme inclusiv. Am menționat prioritățile și pilonii de bază pe care se vor axa. Evident că Republica Moldova, ca și în ultimii 3 ani, cu responsabilitate și seriozitate își va concentra atenția asupra tuturor reformelor necesare pe intern, aici acasă. Nu neapărat că este o condiționalitate din partea Bruxellesului, este în primul rând o necesitate și un beneficiu pentru cetățenii Republicii Moldova, începând de la justiție și terminând cu sănătate, infrastructură, educație. If I can just add one point which was important for us as European Parliament during the trilogue was that we wanted to reinforce parliamentary oversight and scrutiny. There will be a new Article 26 which will introduce regular reporting from the European Commission to the parliamentary committees, namely the Foreign Affairs Committee and the Budget Committee, on the implementation of the facility and setting up regular dialogue to be held once a year. This is more or less modelled on the 2 other existing facility dialogues for Ukraine and the Western Balkans, because this is
European taxpayers' money. We are investing for very good reasons in Moldova, but of course we are interested in having a proper parliamentary oversight and scrutiny. And we very much trust our colleagues in Moldova. And this was already our first impression we had after the meeting today with Speaker Grosu and yesterday evening, and afterwards we will meet President Maia Sandu, that the preparations on the Moldovan side are well advanced and that there are good projects in the pipeline where we can actually make a difference for the people in Moldova and the economy, because that's what this growth facility is about, to improve the living conditions of the great people of this country. Thank you. So. Vă mulțumim, conferința de presă s-a încheiat. Mulțumim. Oh, thank you. All the best, thank you. Thank you. So.